întrebări dacă aveți. Mulțumim de rezultat, mulțumim de joc. Da, foarte mulțumim de rezultat, pentru că suntem pe primul loc și asta contează, cred că, cel mai mult. Însă, văd că lupta continuă, a rămas cu ultima etapă, se poate întâmpla orice. Platim, avem nevoie de un punct, am eu. Da, îl avem la începutul meciului, suntem pe primul loc, suntem promovați, dar să vedem la sfârșitul meciului. Deja trebuie să ne gândim la acest joc. E totuși bine că depindem doar de noi. Chiar și astăzi și am Iuven, depindem doar de noi, de rezultatul nostru. Păreți un pic că am supărat acum, zici. Sunt obosit după un meci foarte de greu. O să vorbim, mai la sfârșit de toate. Sunt și momente grele, că, într-adevăr, echipa poate n-a jucat la fel de bine. Eu zic că, deocamdată, am reușit să revenim pe primul loc în niște condiții fantastice de grele. La oricine zici din afară, nu cred. Dar este foarte bine că suntem acolo și că arătăm că ne dorim promovarea. Acum urmează să vedem dacă și putem realiza acest lucru. Ce se întâmplă cu Ionuț Neam? Ionuț Neam. Ce se întâmplă? Nu prinde loc de câteva etape. Și în care? E un jucător nou venit la echipă. De care este problema? Avem doi fundași centrali, de trei etape nu luăm niciun gol. Ce să se întâmple cu Ionuț Neam? Tocmai ce se întâmplă. Dacă are problemă sau dacă pur și simplu nu o face. Așa de ce dumneavoastră? Păi nu face parte din lot. Nu trebuie la loturi. Uite, azi a fost aia 18. Păi da, dar poate are o problemă, poate lovi. Păi nu, de niciun lucru. Asta se zidezi cu echipa. Da, nu are. Dacă te uiți la conferință de presă, anunți când avem vreun accident. Nu e cazul. De trei etape nu luăm gol, mă întreb de eu nu. E pe la revedere. Nu,